Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Bine, ne-am reîntâlnit la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 3 și 9 noiembrie, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Și pentru această lectură am pregătit o etalare specială pe care n-am mai folosit-o până acum. Se numește lectura astrologică sau etalarea astrologică, în care eu voi cere cărțile să vedem pe fiecare casă astrologică pentru voi, dragilor din Vărsător, cam care este energia generală pentru următoarea perioadă. Dar înainte de a începe, mi-am notat eu, pentru Andreea, care la un moment dat, supărată, tristă, poate și de anumite frustrări, nu înțelegea de ce anul 2026 e la fel de greu și nu știu dacă eu am zis că anul 2025 are numai greutate și că nu o să avem parte de nimic bun. Nu, sunt niște ani transformatori. Vreau să-i răspund pe această cale acestei doamne, domnișoare, Andreea, nu știu exact, știu că e o energie feminină, să-i răspund, mi-e mult mai ușor așa decât în scris. Draga mea, Andreea, deci 2025, eu am încercat să-ți explic în mesaj, nu știu cât am reușit. 2025 este un an cu energie numărul 9. Ce înseamnă asta? Că un ciclu de 9 ani se apropie de final. Dacă o luăm după astrologia occidentală, cea pe care o folosim, da, cu zodiile actuale, este un an în care trebuie să mergem pe premiza aia, vorba aia bătrânească, cum ne vom așterne, așa vom dormi în 2026, care va fi un an cu energie 1, în care trebuie să fim cât mai original, trebuie să avem cât mai multă inițiativă, să fim mult mai activi, dar nu putem, dacă noi în 2025, și mă refer la toate zodiile, nu neapărat la voi, în 2025, dacă nu am reușit să scăpăm de toată mizeria de supreși, metaforic vorbind, să renunțăm la acele lucruri care ne trăgeau în jos, să ne eliberăm de toate acele situații care ne țineau închiși și care nu ne dădeau voie să ne dezvoltăm, atunci avem o problemă pentru un an cu număr 1. Pentru că în momentul în care tu deja se supune că trebuie să-ți formezi, imaginează-ți că ai dărâmat o clădire și e numai moluz. Tu dacă nu faci ordine la locul respectiv, tu n-ai cum să construiești o altă clădire peste moluzul deja existent. Cred că este cel mai bun exemplu. Iar cât privește astrologia chineză, care, sincer să fiu, am început să studiez, dar mai am pentru că nu este ușor, să știți, și cărțile astea de tarot eu le studiez de niște ani și alea de Lenormand, pentru că vreau să știu și vreau atunci când vin aici în fața voastră să vă dau cele mai bune informații și în conformitate cu semnificația și cu simbolismul fiecarei cărți, indiferent că este vorba de tarot sau de oracole. Deci, cum spuneam, în astrologia chineză, în schimb, știți că anii chinezești nu încep odată cum încep ai noștri, de la 1 ianuarie. Anul, de exemplu, 2026, la ei începe undeva, cred că pe 11 februarie. Așa e la ei. Au și un alt sistem de zodii, da? Poate ați auzit de, nu știu, cal, oaie, dragon, tigru, maimuță, cocoș și așa mai departe. La ei au un alt stil, dar comparativ cu cum se prezintă situația, la ei merg pe ciclu de 60 de ani. Și paradoxal, ce să vezi, la ei tocmai se încheie ciclul ăsta de 60 de ani. Tocmai de aceea eu știu că am precizat lucrul ăsta. 2026, dragilor, va fi un an greu. De ce? Pentru cei care nu am reușit să luăm moluzul, care l-au lăsat poate anumite, sau nici măcar n-am încercat să schimbăm
să dărâmăm ceea ce era vechi, ceea ce nu mai ne folosea. Și atunci cu atât mai mult devine mai complicat. Dar din punct de vedere al astrologiei chineze, 2026 va fi anul calului de foc, elementul foc și yang. Un an masculin în care e posibil ca noi femeile să fim foarte, cum să spun eu, băgate așa mai pe sub masă. Să crească un pic misoginismul ăsta. Și multe alte lucruri. La asta m-am referit. Nu mai percepeți, cum să spun eu, orice lucru poate fi negativ, poate fi greu, dacă noi nu vrem să facem ceva, că știți cum e când Dumnezeu îți dă, îți pune în mână. Bă, nu vine El din cer, îți trimite prin alții sau îți trimite șanse, oportunități, dar dacă noi nu știm să profităm de ele, sau dacă ne uităm la ce avem în mână, dar nu băgăm și în gură, sau nu profităm de anumite situații, nu mai e vina Lui. E vina noastră pentru că poate nu știm să ne folosim într-un mod cât mai ideal propriul liber arbitru. Eu sper că am reușit să-ți răspund la întrebare și faptul că asta demonstrează încă o dată pentru toți cei care, că mai avut un nene aici pe la Săgetător, pe domnul Maximilian Birou îl chema, care, deci eu vă răspund atâta timp cât avem o conversație constructivă, da, nu destructivă, atâta timp cât nu sunt jignită și nu mi se vorbește și nu sunt, nu mi e jignită inteligența, nu sunt făcută în toate felurile, eu sunt aici să vă răspund. În limita de sigur a ce pot și eu să știu și să vă pot răspunde cu mare drag o fac. Acum, revenind la lectura voastră, că zic că am pierdut destul de mult timp. Haideți, dragilor, să vedem care este energia generală pentru dragii mei din Vărsător în perioada 3 până pe 9 noiembrie pentru fiecare casă astrologică. Care este energia generală pentru fiecare casă astrologică pentru dragii mei din Vărsător în perioada 3 până pe 9 noiembrie. Și haideți să vedem, pentru că o să-mi iau un pic de timp. Să vedem. Hai că le pun așa. Să avem surprize. Trebuie să, în timp ce pun cărțile, să vă mulțumesc, dragilor, pentru tot sprijinul celor care au dat like, care mi-au lăsat comentarii, care s-au abonat, care au distribuit. Sunteți minunați. Sunteți minunați și eu vă mulțumesc mult. Cum de alminteri, cei care poate veți rezona sau pur și simplu vă vor plăcea felul în care eu fac aceste lecturi, dragii mei, puteți să vă abonați ca să nu mai stați să mă căutați pe internet. Este gratuit, nu costă absolut nimic. Că vă abonați, că dați like, nu costă absolut nimic și chiar puteți activa și clopoțelul în felul ăsta să primiți acele notificări atunci când eu fac publicații noi. Bun. Aici avem surpriza sau sfatul, vedem la sfârșit. Bun, dragii mei, haideți să vedem prima casă care reprezintă ascendentul și unde avem moderația. Este casa care ne vorbește despre personalitatea voastră și cum vă arătați voi celorlalți, cum vă percep ceilalți, care este fața pe care voi o arătați lumii. Și voi în această săptămână, dragii mei, sunteți destul de moderați, destul de echilibrați, mai ales cei care aveți un ascendent în Săgetător. Sunteți mult mai răbdători, aveți o capacitate foarte mare să vă adaptați la oameni, la situații, la locuri și nu veți încerca pe cât posibil să evitați conflictele și poate chiar să fiți puși în situația în care să dați și niște sfaturi bune altora. Casa a doua, care ne vorbește despre partea asta financiară, pe partea asta a banilor, a resurselor, a posesiunilor voastre, dar și a valorilor voastre. Și aici avem un 6 de cupe, ceva legat de trecut, ceva legat poate de o situație din trecut, legată poate de niște moșteniri sau pur și simplu de un împrumut cu vreun prieten vechi, cu vreun familiar.
Da? Poate chiar ar fi bine, nu știu, să încercați, nu știu, unii dintre voi aveți în cap poate și o vânzare de obiecte de valoare, în felul ăsta să scoateți un bănuț. Cert este că bine ar fi, dacă aveți gândul să cereți vreun credit pe la bancă, mai întâi încercați totuși un împrumut printre prieteni foarte vechi sau persoane din familie. Casa a treia care ne vorbește de partea asta a comunicării, a inteligenței, abilitatea cu care voi v-ați născut sau care, cum să spun, ce vă caracterizează pe voi încă de când ați apărut pe lume, da? Și călătoriile scurte. Dragilor, voi sunteți blocați, călătorii scurte nici vorbă. Că cât privește, aveți probabil, sau cel puțin unii dintre voi, câteodată vă blocați. Vă blocați pentru că aveți senzația că lucrurile sunt de o gravitate mult mai mare decât ele sunt de fapt. Și asta o faceți la nivel mental, care nu face altceva decât ori să luați decizii fără să le vedeți foarte clar, ori să aveți senzația că sunteți blocați, că sunteți prinși, că nu, parcă nu mai suportați situația, dar parcă nici nu găsiți nicio ieșire. Așa că, din punct de vedere al comunicării, sunteți destul de rezervați și, din punct de vedere al atitudinii mentale, destul de blocați. Un blocaj din care eu, dragilor, v-aș recomanda să încercați să ieșiți, pentru că nu este el atât de negru pe cât pare. Încercați ușor să ieșiți, să căutați informații, pentru că situația e posibil să nu fie atât de grea sau atât de gravă pe cât vă puteți voi imagina. Casa a patra, casa familiei, a rădăcinilor voastre, a casei, a căminului, a relației voastre și avem împărăteasa, zodia Taur. Poate că unii dintre voi, nu știu, să aveți legătură cu această zodie, ori prin ascendent, ori lună sau Venus. Și avem împărăteasa care vine cu mare atenție, posibil cu un nou membru în familie. Acum că nu e la voi și în familia mare, și asta poate să fie. Dar în mare parte vine cu înțelegere, vine cu o stare de bine, vine cu abundență, cu faptul că, mai ales dacă care ar fi rolul vostru în familie, un rol în care efectiv sunteți ca un magnet, în care toți parcă se strâng în jurul tău și cumva îți dă această energie de că te integrezi cumva mult mai bine, poate chiar în propria ta familie sau în propria ta relație. Sau poate în familia pe care ai dobândit-o poate cu ceva timp în urmă, poate în urma căsătoriei, da? Și te face așa să te simți un pic mai integrată, mai acceptată. Sau acceptat. Casa a cincea. Și cum se poate? Casa a cincea, care e chiar guvernată de zodia Leu, avem chiar un arcan major care reprezintă Leu. Ce reprezintă această casă a cincea? Reprezintă care este mândria voastră, ce vă face pe voi să vă simțiți mândri, ceea ce vă face pe voi să vă simțiți oarecum special, pasiunea pe care voi o aveți. Și se pare că ceea ce vă face pe voi să vă simțiți special este puterea voastră de convingere, felul în care voi comunicați cu ceilalți și cumva nu trebuie să folosiți forța, nu trebuie să folosiți agresivitatea, aveți un talent probabil care vă face să fiți, nu știu, răbdarea de care aveți nevoie, aveți o putere interioară și care vă poate ajuta să aveți poate o reușită sau să controlați anumite lucruri. Aveți acea carismă care vă ajută tare mult în rezolvarea unor anumite aspecte din viața voastră în această săptămână.
Casa a șasea avem în 4 de spade. Casa a șasea ne vorbește despre muncă, despre datoria pe care o aveți, responsabilitățile pe care le aveți, de sănătatea voastră și de forma voastră fizică. Se pare că voi o să vă cam preocupați de ceva în această săptămână. Mare grijă cu sănătatea, mare grijă, nu știu, cei care de obicei nu știu, lucrați mult cu mediul ăsta, cu mâinile în apă, intrați în contact foarte mult cu apa, nu știu, vreo artrită, ceva, dar, per general, așa, mare grijă cu sănătatea. Dacă vă simțiți epuizați, luați-vă poate 2 zile libere sau, nu știu, încercați cumva să nu lăsați semnalele pe care vi le dă propriul organism să treacă așa, pentru că acest 4 de spade poate poate vorbi de odihnă, este adevărat, dar de asemenea poate vorbi și de necesitatea de a sta un pic poate în pat, de vreo boală, de vreo problemă care va necesita un pic de recuperare în această săptămână. Casa a șaptea ne vorbește despre perechea ta, despre inamicii tăi, pe ea pe care deja îi știi care sunt, ne vorbește despre, cum să spun eu, o altă persoană, sau ne poate vorbi, mai ales pentru cei care sunteți singuri în acest moment și nu aveți pe nimeni, dacă apare sau nu în următoarea perioadă cineva pentru voi. Și eu aici am un cavaler de monede, cineva care posibil să aibă legături cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Pentru cei singurei, acest cavaler de monede se pare că apare această energie, posibilitatea apariției acestei energii, dar numai după ce voi veți schimba forma de a face lucrurile. Adică să nu mai mergeți mereu în același loc, unde deja te-ai convins, ești convinsă, nu am nicio șansă să cunosc pe nimeni. Da, cumva trebuie să frecventezi locuri noi, să cunoști oameni noi, da? Să schimbi ceva. Dacă vorbim de perechea voastră, sunteți într-o perioadă în care se pare că lucrați împreună la ceva legat de relația voastră sau la un proiect comun, ca proiectul ăsta să funcționeze. Cum de asemenea dacă vorbim, nu știu, de inamici. Hai să vorbim și de inamici. Este cineva, eu aș zice că este cineva tare încăpățânat și are niște idei fixe că lucrurile trebuie făcute doar în maniera sa. E posibil să vă loviți și de treaba asta, dacă vorbim și de, așa zis, și inamici publici. Haideți să dăm, mie că nu se văd. Avem așa, casa a opta. Casa a opta care ne vorbește de acea intensitate, poate în relațiile intime, de copil, de nașterea poate unui copil, conceperea unui copil sau ceea ce pe tine te transformă, ce schimbări vin în viața ta importante, cum de asemenea ne poate vorbi și de acele bunuri, bani posibil, lucruri materiale care le țineți cumva la comun cu încă cineva. Și avem un as de bâte. Dragilor, trebuie să vă spun că din punctul ăsta de vedere intim sunteți wow. Mai ales, deci e aici mai ales domne, deci săptămâna asta goluri, domne, goluri la poartă cât cuprinde. Doamne, eu știu că am mai primit un mesaj de la o doamnă în vârstă ce eu aș mai vrea, dar nu mai pot sau n-am cu cine. Eu vă spun ce mi-arată cărțile. Deci, în general, asul de bâte, pe partea asta a intimității, a situației intime, reprezintă falusul, da? Deci acolo e acțiune puternică. Din punctul ăsta de vedere, o sexualitate foarte puternică, pasiune foarte multă și chiar putem vorbi și de conceperea unui copil pentru unii dintre voi, desigur, nu pentru toată lumea. În ceea ce privește, dacă vorbim de bunurile la comun, ia uite bă că nu pot să mă abțin, vine să râmele. Dacă vorbim de bunurile la
ținute în comun, atunci se pare că veți încasa ceva. Veți încasa ceva acum că, sau se va face o anumită împărțeală, ori că sunt bani, ori că, domne, știi, până la urmă, hai să facem, ia tu bunul cu tare, eu rămân cu ăsta la altul, dar va fi ceva în favoarea voastră. Și hai să trecem mai departe, că tot mă gândesc și vine să râd ca toanta. Deci, casa a noua vine cu curiozitățile voastre, cu găsirea acelor răspunsuri care pe voi vă frământă sau cu o schimbare poate de credință, de mentalitate, evenimente religioase, academice și o călătorie lungă. Dragilor, voi într-adevăr, unii dintre voi sunteți pregătiți pentru o călătorie lungă și faceți pregătirile cu foarte multă răbdare, minuțiozitate, responsabilitate și în așa fel încât este o călătorie care poate implica onorarea unei promisiuni sau onorarea unui compromis pe care voi l-ați făcut și de care vreți să sunteți responsabili și vreți să vă țineți de cuvânt. Asta ar fi important pe partea asta. Și e posibil ca și pentru a găsi anumite răspunsuri să fiți cumva tentați să faceți această călătorie. Casa a 10-a Casa a 10-a, ia uite, pe statut social, poziția voastră socială și o reușită care îți dă un optimism fantastic și în general viața voastră publică, socială, se pare că este una destul de bună, destul de plină de o energie pozitivă. Nu știu dacă Zodia Leu are ceva de văzut cu acest lucru, dar trebuie să vă spun că este și practic e o reușită destul de mare. Eu aș mai zice șansa care vă vine în această săptămână vă va ajuta să obțineți ceva care era important pentru voi. Nu știu, în mare parte poate să fie vorba și de un nou loc de muncă sau schimbarea statutului social. Nu știu, ceva de genul ăsta. Pe casa 11 avem o regină de monede. Casa 11 care ne vorbește de speranță, de partea voastră norocoasă, de evenimente surpriză, da? Evenimente sociale sau lucruri care vă iau prin surpriză, dragilor. Păi haideți să vă spun. Dacă vorbim de partea norocoasă la voi e posibil să fie reprezentată de o energie. Poate să fie maternă sau pe parte maternă. Că e o mamă, că e o soră mai mare, vreo bunică, vreo mătușă. Sau, în general, pentru că e totuși o lectură generală, dar cu predilecție feminină. Este cineva care de fiecare dată când aveți nevoie, când aveți câte o problemă, țac, am sunat-o pe mama, pe bunica, pe cutărică, care tu știi că e acolo trup și suflet pentru tine și care de fiecare dată de câte ori ai cerut ajutorul nu a spus nu. Și care într-adevăr te poate ajuta cu o anumită sumă de bani. Pentru că e un personaj care întotdeauna are ceva pus deoparte acolo, nu stă ea fără să-și pună ceva deoparte, bănuți. Lasă altea pe unde îi ține. Acum, iar asta pe tine, e posibil ca această energie să fie de fapt partea ta norocoasă. Acum, putem vorbi și situația în care poate unii dintre voi chiar aveți anumite planete destul de multe sau importante, aș spune, poate chiar un ascendent, nu? Într-o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. În cazul acesta, dragilor, norocul vostru este acela că sunteți economi. Norocul vostru este că atunci când niciodată nu rămâneți fără bănuți, fără resurse, pentru că întotdeauna vă luați măsuri de precauție și vă puneți ceva deoparte. Iar lucrul ăsta vă poate ajuta în această săptămână, nu știu, poate să organizați un eveniment social sau o mică petrecere, cert este că, sau pur și simplu, să aveți parte de o surpriză, mare atenție, acum nimeni nu zice surpriza, e surpriză surprinzătoare.
Nu știm dacă e surpriză plăcută sau nu, că poate să vină să spună copilul, auzi, mamă, știi, am spart un geam, trebuie să-l plătim. Da, e tot surpriză. Dar mie cărțile deocamdată nu îmi spun dacă e plăcută sau nu. Da? Așa că, atenție! Haideți să vedem și casa 12-a, care ne vorbește despre acele lucruri neștiute, acea putere supranaturală care de multe ori, fără voia noastră, preia controlul propriei noastre vieți și care în momentele respective bine ar fi să stăm cât mai liniștiți când lucrurile nu se întrevăd foarte clar, când totul este un pic în ceață și situațiile și persoanele și când e de evitat luarea deciziilor importante. Cu toate astea, voi, mare atenție aici, dragii mei. Dacă sunteți într-o situație care cere, în care voi vă agitați și ziceți, gata, nu mai stau pe gânduri, sunt hotărât, o voință puternică, mă apuc, plec în cutare loc, sau o grabă care nu e bună în această săptămână. Agitația, graba strică treaba, de obicei Carol ne vorbește foarte mult de mutări, ne vorbește de schimbat, cumpărat vreun mijloc de transport, e vorba poate și de, nu știu, recuperare de ceva, probabil din trecut. Nu vă grăbiți și mai ales când e vorba de, eu aș spune, de relație, pentru că dacă aveți această tendință să urgentați lucrurile, e posibil asta să aducă tensiuni innecesare. Deci nu vă grăbiți, mai ales dacă e vorba, cum am mai spus, de aceste lucruri, de călătorii, mutări sau achiziționări, vânzări, cumpărări de anumite obiecte cu valoare materială. Haideți să vedem acum, dragii mei, din Vărsător, să vedem, e surpriză sau e sfat? Avem claritate, un 7 de spade. Dragii mei, este un sfat pe care cărțile vi-l dă și spune așa, exact ce vă spuneam, nu vă grăbiți. Există aici, într-adevăr, cu 7 ăsta de spade, o posibilitate a unei înșelăciuni, a unei trădări, a unei minciuni. Trebuie să acordați un pic mai multă atenție persoanelor care v-au dovedit încă dinainte că nu mai puteți avea încredere în ele. De asemenea, un pic mai multă grijă vis-a-vis de persoanele noi cunoscute care intră în viața voastră. Cum de asemenea se cere adevăr, folosiți-vă și de intuiție, de ce vă spune vocea aia internă, adevăr în urma unor, cum să spun eu, a ce vedeți. E ca și cum ai zice, eu dacă nu văd, nu cred, nu cădeți în plasa în care, hai lasă, dă-mi banii că ți aduc eu marfa. Am dat un exemplu idiot, dar poate să nu fie asta. Dar ceva de genul ăsta, până voi nu vedeți în față lucrurile cu claritate și așa real, nu cădeți în această tentație, pentru că este o tentație. Este un test, puteți avea parte de o decepție, așa că faceți, chiar ăsta este sfatul cărților, faceți alegeri înțelepte în această săptămână, mai ales când vi se prezintă, cum să spun eu, persoane de genul, eu mor pe oamenii care spun, ai încredere în mine, dar de ce? Că încrederea nu vine din fabrică, aia trebuie câștigată. Eu pot să-ți dau încrederea mea așa că te cheamă pe tine Costică Popescu sau, îmi cer scuze, n-am nimic, că probabil pe unii dintre voi chiar îi cheamă așa, așa mi-a venit. Sau dacă te cheamă Maximilian Birou, de exemplu. Da, cum l-am avut eu pe acest specimen rar întâlnit, ultima Coca-Cola din deșert. Deci, de asta zic, nu picați în această plasă.
Și fiți atenți la toate aceste, mai ales când cineva încearcă în mod insistent să vă convingă, fără nici măcar să vă arate practic, ca voi să vedeți lucrurile. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi pentru această următoare săptămână din noiembrie. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc tuturor pentru răbdare. Dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat, cum v-am spus, nu uitați, abonați-vă, este gratuit. Nu uitați, desigur, în continuare am nevoie de sprijinul vostru cu like-uri, distribuiri și comentarii. Iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă liniște sufletească, aveți grijă de voi cu sănătatea și multă lumină în suflete și în gânduri. Până la următoarea lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!